Salutare toată lumea, sunt Gabi și vom face un episod de Minecraft. Da. Eu mă joc în această lume mai mult. Aici este o lume de... Nu mă prea joc pe ea, dar hai să pornim episod. Da, am pornit. Așa. Azi ne vom mai distra pe Minecraft și vom mai construi. Deci. Eu am această sabie de diamond. De lapis la stați doar o clipă. Mai pe survival. Oh. Chiclă-ți dau. Da. Ți-ați doar un pic să mă dau pe creativ. Curent world. Survival. Așa. Perfect. Acum să ne iau niște lapis lazuli. Da. Lapis lazuli. Așa. Și acum îmi voi enchanta sabia. Acum am în sfârșit enchant. Sau am două sabii enchant. Mă rog. Da. Eu nu prea am început să vă arăt așa pe Minecraft, pentru că eu nu mă joc foarte mult Minecraft. Mă mai joc și eu, uneori, în timp liber. Mai fac chiar și videoclipuri și postez pe YouTube. Eu nu mă joc foarte mult. Acum vă voi arăta cum se face portalul spre Nether. Poate că unii știu deja să-l facă, dar pentru cei care nu știu, fiți atenți aici. Deci, mergem undeva, cam oriunde vreți voi. Eu am ieșit din groapa aceasta, deci mergem aici, da? Avem nevoie de obsidian și flint and steel. Da să-l găsesc. Flint and steel e chiar aici. Da. Deci facem. Pentru unii puteți face și gropi în pământ și să puneți, da? Eu zic ca și nu. 1, 2, 3, 4 și cam atât. Deci, dăm așa. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 5, 6. Deci, puneți jos 4 și în sus 6. Faceți 2 din aceste colmuri. Acum, lipiți-le între ele. Cam așa. Acum ne dăm tot și dăm foc cu flint and steel aici. După cum vedeți, portalul s-a făcut și putem intra în el. Să intrăm în Nether. Așa și am intrat. Așa, acum ne luăm sabia și pornim să ucidem ghest sau zombie pigmen. După cum vedeți, e unul chiar acolo. Mie nu prea plac acești
porci și voi omor. Și i-am omorât. Bine, în Nether nu prea ai ce face, dar e destul de distractiv și aici. Am black zombie porci. Așa. Acum acela nu-l vom omorâ ca să mai fie și de ceva. Da, în schimb vom omorâ acest cub. Fac un episod pe Minecraft. Așa. Deci, așa, acum vom omorâ aceste cuburi de lavă. Sau magma cub. După cum vedeți, am avut niște probleme, dar acum putem continua cu omorârea magma cubului. Așa. Aud ghesul, dar nu știu unde. Așa că ne vom întoarce la portal. Așa, și ne vom întoarce în lumea noastră. Nu a fost un episod prea interesant de Minecraft, dar mă rog, eu am fost Gabi și v-am salutat.